Dietele ce presupun combinații speciale de alimente se bazează pe ideea că consumul anumitor alimente, separat de altele, poate ajuta la digestie pentru a susține pierderea în greutate și sănătatea la modul general. Sunt dr. Șerban Damian, nutriționist la Centrul Superfit și în acest clip o să vă vorbesc despre combinațiile alimentare. La finalul lui vei ști dacă are sens să le integrezi în alimentația ta sau nu. Există diferite variații ale acestor diete, dar în general regulile sunt destul de similare. Iată câteva dintre acestea. Consumul de fructe numai pe stomacul gol. Interzis a se combina sursele de amidon, cum ar fi cartofii și sursele de proteine. Interzis a se combina diferite tipuri de proteine. Consumul de produse lactate numai pe stomacul gol, în special laptele. Proteinele nu trebuie amestecate cu grăsimi. Saharurile trebuie consumate numai singure. Fructele și legumele trebuie consumate separat. Combinarea alimentelor nu este o modă nouă. Principiile sale de bază sunt similare cu cele ale dietei ayurvedice, care sugerează că combinarea anumitor alimente, cum ar fi cele crude și fierte, poate încetini procesul digestiv și poate duce la anumite probleme de sănătate. Susținătorii acestei diete consideră că alimentele necesită intervale de timp diferite pentru a fi digerate și din acest motiv nu trebuie consumate împreună. Ei cred că atunci când mâncăm greșit anumite alimente, digestia este afectată. Ca urmare, mâncarea nedigerată rămâne în stomac, unde fermentează sau chiar intră în putrefacție, lucru care poate duce la boli și creștere în greutate. Hai să lămurim situația. Combinarea alimentelor după anumite principii îmbunătățește funcția digestivă și este benefică pentru sănătate. Realitate sau ficțiune? Ficțiune. Nu există nicio cercetare care să susțină afirmațiile celor care spun că digestia este îmbunătățită în acest fel. Nici pe partea de slăbire nu s-a putut observa un beneficiu suplimentar. Combinarea unui aliment cu digestie rapidă cu un aliment cu digestie lentă provoacă un blocaj în stomac, ceea ce poate duce la fermentarea nesănătoasă a alimentelor cu digestie mai rapidă. Realitate sau ficțiune? Ficțiune. În primul rând, stomacul are un pH atât de acid încât aproape nicio bacterie nu poate supraviețui, deci nici vorbă de fermentare. Apoi, fără nicio legătură cu combinarea alimentelor, bacteriile benefice trăiesc în intestinul gros și fermentează carbohidrații nedigerați, formând gaze și acizi grași cu lanț scurt, care au fost asociați cu reducerea inflamației, îmbunătățirea controlului glicemiei și un risc mai mic de cancer de colon. Dacă două alimente necesită niveluri de pH diferite pentru digestie, organismul nu le poate digera corespunzător pe amândouă în același timp. Realitate sau ficțiune? Ficțiune. Dacă mănânci o masă foarte acidă sau foarte alcalină, tractul digestiv va avea grijă să neutralizeze excesul prin secrețiile sale. Când mâncarea pătrunde în stomac, acidul gastric și enzimele pepsină și lipază sunt eliberate. Aceste enzime digeră proteinele și grăsimile. În plus, intestinul subțire adaugă bicarbonat, care este foarte alcalin, pentru a menține conținutul intestinal la un pH de aproximativ 6. Acesta este pH-ul la care funcționează cel mai bine enzimele din intestinul subțire. De ce nu ar trebui să-ți complici viața cu combinarea alimentelor? În primul rând, pentru că nu există dovezi științifice care să o susțină. Susținătorii combinării alimentelor consideră că proteinele și carbohidrații sunt digerați în momente diferite, deci este mai greu pentru organism să le proceseze atunci când sunt consumate împreună. De asemenea, așa cum spuneam, ei se bazează și pe faptul că alimentele răspund la niveluri diferite de pH în tractul digestiv, deci dacă două alimente care necesită niveluri diferite de pH sunt combinate, acestea nu pot fi digerate împreună. Desigur, niciuna dintre aceste idei nu se bazează pe fapte științifice. Este dificil de urmat. Regulile dietei sunt complexe și ar putea fi greu de urmat pentru mulți oameni. Nu este o abordare practică, implică renunțarea la anumite alimente obișnuite și sănătoase, ceea ce face ca această dietă să fie greu de respectat. Alimentele sunt greu de clasificat. Cele mai multe alimente nu pot fi clasificate ca pur și simplu acide sau alcaline sau surse pure de proteine sau de carbohidrați. De exemplu, boabele de fasole sau năut furnizează atât carbohidrați cât și proteine. Unde le încadrăm? La fel și lactatele. Este aproape imposibil să clasificăm alimentele în conformitate cu regulile acestui plan. Nu este sustenabilă pe termen lung. Dietele de acest gen sunt foarte greu de urmat. Mulți oameni renunță la un interval de timp după ce și-au propus să facă schimbările impuse de această abordare. În plus, orice scădere în greutate experimentată cu acest plan restrictiv este probabil să fie anulată odată cu reluarea obiceiurilor alimentare normale. Poate fi periculoasă pentru unii oameni. Persoanele cu diabet zaharat ar trebui să evite consumul de alimente care conțin doar carbohidrați și să se orienteze către cele care au în compoziție și proteine sau grăsimi,
ceea ce ajută la controlul glicemiei. Poate declanșa tulburări ale comportamentului alimentar. Deși în principiu nu există riscuri majore pentru sănătate, o dietă strictă, cu reguli rigide, poate duce la obsesie nesănătoasă pentru anumite alegeri alimentare, ceea ce în cazul adolescenților poate fi chiar periculos. Există riscul unor deficiențe nutriționale. Natura restrictivă a acestui plan poate face ca unii oameni să nu obțină suficiente calorii în efortul de a evita combinarea greșită a alimentelor. Acest lucru poate conduce la oboseală și alte probleme de sănătate, precum încetinirea metabolismului cu sabotarea încercărilor de scădere în greutate. Există totuși reguli de combinare validate științific? Da. Unele alimente cresc absorpția anumitor nutrienți. Spre exemplu, vitamina C și fierul. Absorpția fierului non-hemic în surse de fier pe bază de plante, cum ar fi spanacul, fasolea sau cerealele îmbogățite, este de obicei foarte scăzută, mai puțin de 10%. Adăugarea de vitamina C, de exemplu din citrice, face fierul non-hem mai absorbabil. Carotenoizii și grăsimile. Carotenoizii sunt compuși care se găsesc în legumele roșii, portocalii și verde închis, cum ar fi morcovii, roșiile, ardei grași roșii, spanacul, brocoli. Ele sunt mai ușor absorbite de organism atunci când sunt consumate împreună cu grăsimi, de exemplu nuci, brânzeturi, uleiuri vegetale. Același lucru este valabil și pentru alte vitamine liposolubile, cum ar fi D, E și K. Carbohidrații și proteinele sau grăsimile. Contrar filozofiei de combinare a alimentelor, combinarea carbohidraților și a proteinelor sau a grăsimilor este benefică. În nutriția sportivă se știe faptul că consumul de carbohidrați și proteine împreună după un antrenament poate ajuta la accelerarea refacerii mușchilor și la completarea depozitelor de glicogen care s-au epuizat în timpul efortului. De asemenea, este recomandat să asociem carbohidrații cu grăsimi sau proteine pentru controlul glicemiei. Combinarea diferitelor surse de proteine. Nu toate alimentele bogate în proteine sunt egale din punct de vedere nutritiv. Proteinele complete ne oferă toți cei 9 aminoacizi esențiali de care corpul nostru are nevoie pentru a funcționa optim. Aceste tipuri de proteine sunt de origine animală și includ carne, pește, lactate, ouă și brânză. Proteinelor incomplete le lipsesc unul sau mai mulți aminoacizi esențiali și includ legume, cereale, leguminoase și nuci. Pentru a obține toți aminoacizii esențiali din proteine vegetale, trebuie să combinăm aceste surse incomplete pentru a forma o versiune completă, de exemplu fasole și orez. De menționat că nu trebuie să le consumăm neapărat în același timp, ci pe parcursul zilelor și chiar săptămânilor. În concluzie, combinarea alimentelor după reguli rigide și tabele stupide luate de pe net nu face decât să ne complice suplimentar viața și să ne îndepărteze de la o alimentație sănătoasă și echilibrată. Sper că ți-au fost de folos aceste informații. Nu uita să te abonezi la canalul Superfit și să ne urmărești!